4 ore am făcut cu autobuzul din Chiang Mai până în Chiang Rai. Tarana, 37 de euro, 2 nopți cu mic dejun. Am văzut un bar un pic mai special. Un bar cu pisici. Rong Kun, supranumit și Templul Alb. Mi-a plăcut foarte mult că am urcat efectiv în statuie. Ferestrele, multe dintre ferestre erau în urechi, în ochi. Lalita Cafe. O cafenea mai chic, mai specială, prea turistic, din păcate, și prea îmbățit. Templul în sine e foarte frumos, dar mult prea multă lume. Meduză, e ca și cum mănânci cauciuc. Și ieșim din autogara Chiang Rai. 4 ore am făcut cu autobuzul din Chiang Mai până în Chiang Rai. 105 lei au costat 2 bilete și condițiile, vreau să zic, au fost super. Un autobuz extraordinar de nou, comod, n-ai ce să comentez. Poate doar aerul condiționat, dar am văzut că oricum oamenii ăștia în general sunt obsedați ei cu aerul condiționat, să-l dea foarte tare. Următoarele 2 zile o să le petrecem aici. Sper între timp și Bianca să înceapă să se simtă un pic mai bine, că este răcită în continuare. Da, ne vedem la cazare. Tarana, și prima cazare, de fapt a doua cazare, că pe prima n-am reușit să o filmez, adică am uitat. 37 de euro, 2 nopți cu mic dejun, o cameră mică, pat, nu cine știe ce priveliște, dar măcar ai plasă, deci poți să dăm cu geamul deschis. Și toaleta, ia să vedem, dacă știi și de unde se aprinde becul. Și de aici se aprinde și becul. Da, toaleta nu arată chiar extraordinar de bine, dar pentru 2 zile este cât se poate de ok. Repet, mic dejun în centrul orașului, n-ai ce să comentezi. Plecăm în explorare și în drum spre cazare am văzut un bar un pic mai special. Un bar cu pisici. Și bineînțeles că Bianca vrea musai să meargă la barul cu pisici. Și eu vreau să beau o bere. Sunt convins că nu o să găsesc bere, dar... E o cafenea mai degrabă. Unde au foarte multe pisici, că zic foarte multe, cred că peste 20. Și majoritatea par a fi de rasă, dar să vedem. Da. Hai la barul cafenea cu pisici. Cat shop. Nu se trage, se glisează. Are bere! Hello! Da. Mamă, ce scumpă e față de berea normală. Ca să vă faceți o idee, o bere de asta la 600 de obicei este 60 și aici la 0,33 75. Da. Păi eu o să beau o bere. Tu ce vrei? Ia-ți o cafea, o ceva. Da, ți-ai găsit pisică? Am dat 170 de baht pe o bere și un frappe. Au și niște reguli, de exemplu să nu tralala, pui mâna pe pisică, să nu ridici pisica, să nu le dai mâncare și așa mai departe, ceea ce mi se pare normal, pentru că până la urmă dacă pisica nu vrea, ea trebuie să poată să aleagă treaba asta. Un singur lucru nu-mi place, că majoritatea pisicilor sunt de rasă asta. Înseamnă că au fost cumpărate sau briduite de undeva. Oricum se vede clar că sunt alese, pentru că sunt foarte blânde, adică nu orice pisică acceptă de la orice om să se ducă la ea și să îi pună așa direct mâna pe burtă. Majoritatea nu acceptă așa ceva. Astea și învățate, dar și foarte blânde. Și ar fi fost mai frumos dacă ar fi făcut asta cu pisici de pe stradă, da, salvate, exact. Oricum, prețurile sunt extraordinar de mari. Duble și chiar. Da, avem și siameze și... Unele au chef, unele nu au chef. Altfel scurate și îngrijite. O căsuță de pisici. Gata și cu pisicile.
Ne urcăm acum într-un Uber, mergem să vizităm primul templu de aici din Chiang Rai. Ne vedem acolo. Rong Kun, un templu budist supranumit și Templul Alb, care se află la sud de orașul Chiang Rai. Construcția acestuia a început în anul 1977, iar decorațiunile acestuia sunt construite din ipsos alb și sticlă transparentă. Ziua, lumina soarelui se reflectă și se zice că această lumină simbolizează puritatea și înțelepciunea lui Buddha. Chiar dacă de la distanță templul pare construit de porțelan, odată ce te apropii de el o să observi că clădirea principală este construită din beton, iar acoperișul acestuia este făcut din lemn. El atrage nenumăroși turiști, atât din Thailanda cât și din străinătate, pentru că se zice că în decorațiunile templului se poate găsi modul de a atinge nirvana. Am terminat cu templu, acum mergem înapoi către Chiang Rai, din nou un Uber. Am uitat să menționez, Uber-ul din Chiang Rai până aici a costat 18 lei, vreo 12-14 km, cam așa. E chiar ieftin Uber-ul / Bolt-ul aici în Thailanda, adică în România un drum de genul ăla ar fi fost 30-40 de lei, cam așa. Mai ales că azi mai e și ziua de Crăciun. Înapoi spre oraș. Ora 6, ieșim din nou pe stradă. Mergem către night market de data asta, aici în Chiang Rai. În primul și în primul rând să mâncăm ceva, pentru că ne este destul de foame. Și în al doilea rând să vizităm și noi primul night market de aici din Thailanda. Și zic primul pentru că am mai trecut printr-unul acum câteva zile, dar doar am trecut prin el, unul la mână pentru că deja mâncasem și am fost destul de răciți și de bolnavi, așa că nu ne-am dus. Am mâncat mult mai pe zi și seara de obicei ne-am retras. Dar astăzi mergem să vedem, să descoperim ce bunătățuri găsim acolo. Prima impresie, mă așteptam să fie mai multă lume și mult mai multă gălăgie. Ok, să zicem că într-adevăr asta este și ora deschiderii, pentru că e ora 6 și 10 și de-abia la 6 s-a deschis. Unii încă mai pun și mai deschid tarabele, dar mă așteptam să fie mai multă gălăgie cumva. Și oricum este destul de micuț night marketul ăsta, probabil față de cele din Bangkok sau mai știu eu. Și din nou, mâncare de toate formele, toate felurile. Ideea este doar să îți alegi ceva de undeva și să te pui la masă. Pește, un fel de, ce să stea, sărmăluțe? Da. Am un lapsus. Sărmăluțe să le zicem. Știu că le zice altfel, într-un mod specific. Chestii prăjite. Poți să-ți iei și, uite, poți să-ți iei și mixt, așa, vezi? Vezi? Da. Fructe, legume, raci și alte nebunii, dar astea cred că nu-s gătite, doar de cumpărat. Da, ei acum încep de-abia să pună. Aici, uite, kebab. Vrei kebab? Ai kebab în Thailanda. Bere de aici. Bine de știut. Hai să dăm o tură și pe partea elaltă. Ai văzut ceva să-ți facă cu ochiul? Da, mix de fructe de mare pane. Da, știi că erau prăjite. Da, asta e. Adică alea ce le-am arătat acolo.
supă, aici avem supe. Și da, ar fi tentantă și o supă, sincer. Aici tot supe, pește, mai mult pește și din nou ceva spicy, hot pot. Iarăși de astea ziceai așa tu, nu? Da. Frigărui pe care probabil ți le alegi și ți le face, mă gândesc. Da, și deja încep să se repete chestiile. Hai să ne hotărâm undeva, să ne alegem și să vedem ce mâncăm. Ceva fructe de mare, pui, cartofi și spring rolls, 60 de baht, iar eu am luat o supă cu văcuță, un hot pot de fapt, a fost 150, dar e pentru 2 persoane, adică o să ne aduc o de-aia fierbinte și ni le preparăm noi. Cam așa arată. Dar aici e efectiv vii acum. Ăsta e mixul, legume, noodles, carne. Punem capacul și lăsăm la dospit. O porție de fried shrimps și niște fructe. 80 de țechini de ăștia thailandezi. Aia înseamnă vreo 2 euro. Deci 10 lei, 11 lei. În total, pe tot ce am mâncat, 150, 90, 40, 40 și ce am mâncat Bibi 60. Am lăsat, nu știu exact, 300 și ceva, cred că vreo 40 de lei, habar n-am, nu pot acum să calculez, dar oricum foarte, foarte puțin. Gata cu mâncarea, lăsăm bazarul în spate, mai dăm o tură pe aici, vedem un pic ce și cum este de vânzare, haine, chestii de genul ăsta, ca de obicei nimic special. Și cam asta cu ziua de astăzi. Mâine o luăm de la capăt. Numai bine. Neața, fraților! Astăzi începem explorarea orașului Chiang Mai, cel mai mare nordic oraș din Thailanda. Foarte renumit pentru 3 temple. Templul alb, pe care l-am vizitat ieri, templul negru și templul albastru, pe care o să le vizităm astăzi. Și dacă vor fi la fel de frumoase pe cum a fost cel alb de ieri, atunci pot spune că a meritat să batem tot drumul până aici. Hai să ne vedem acolo. Wat Pla Khang este un templu modern. Construcția sa începând în anul 2001 și este un templu dedicat zeiței Kuan Yin. Acesta este situat pe un deal cu o vedere panoramică către râul Koh și îmbină arhitectura chinezească cu cea Lana tradițional thailandeză. Astăzi, templul deservește pe post de centru de asistență socială pentru bătrâni și orfani. Elementul definitoriu al acestui templu este statuia zeiței. Este înaltă de 76 de metri și are 26 de etaje, iar cu liftul poți să ajungi până la etajul 25. Există și o taxă de intrare pentru cei care vor să urce. Bineînțeles că peste tot trebuie să dau de trepte. Și totuși cât urc până la statuie, îmi zic să vă mai dau câteva detalii. Ziceam că construcția a început în anul 2001 și a durat până în anul 2007. Templul, clădirea principală, au fost construite din donații și bani strânși de către budiști. Iar în anul 2022, după pandemia de COVID, aici s-a construit inclusiv un spital pentru a ajuta persoanele defavorizate. Lucru care vrea să sublinieze încă o dată compasiunea budistă. Există un lift cu care poți să mergi, iar intrarea costă 40 de baht. Da, și hai să urcăm
să văd în primul rând dacă pot să urc. Pentru că eu cu frica mea, momentan ne-am băgat în lift. Da, și uite, 25 de etaje. Partea bună e că liftul nu e de la transparent, deci nu o să mor de frică. Uite mă că am reușit și eu să urc. Cam atâta. 2 euro intrarea pentru 2 persoane, adică 1 euro de căciulă, prețul nu e mare, e clar. Templul e frumos, nu e nimic extraordinar de spectaculos, dar în același timp nu e nici urât. Este făcut din ipsos, cred, nu poți să pui mâna, și ornat cu dragoni, cu pomi, cu tot felul de animale, dar ușor, ușor se duce spre, într-adevăr, spre cultura chinezească. Și toate chestiile astea sunt ornate cu pietricele, imitații de diamante și de pietre prețioase. Și toată treaba asta face ca tot interiorul templului să sclipească și să fie o atmosferă foarte, foarte faină. Gata cu templu. Mergem vreun kilometru jumate până la o cafenea foarte cochetă, drăguță, dichisită. O să vedem acolo despre ce e vorba. Ce pot să zic? Ca și feedback. Foarte fain templu, statuia mare, impresionantă, impunătoare. Totul de un alb frumos, un alb curat, așa cumva de puritate, de oamenii cu bun simț. Începe într-un fel să-mi placă inclusiv treaba asta cu descălțatul la intrat în temple și în, nu știu, chiar și în statuie te punea să te descalți. Pentru că e cumva curat pe jos, e, nu știu, și simți și gresia aia așa rece, te răcorește, e fain, senzația e faină. Tu ce părere ai, doamna răcitură? Hai, lasă că îmi revin și cu picioarele și cu răceala. Ea merge și chion-tâp și chion-tâp. Mi-a plăcut foarte mult că am urcat efectiv în statuie până la ultimul etaj și că a avut un aspect foarte important. Ferestrele, multe dintre ferestre erau în urechi, în ochi, Da, și inclusiv în semnul specific budist. punctul din frunte. Punctul din frunte, Da. Este o fereastră, de fapt, foarte faină a fost. Acolo, într-adevăr, da. Acolo erau ferestrele. Deci a fost fain la fost templu. foarte fain, da. Da. Bun, îi dăm spre cafenea. Lalita Cafe. O cafenea mai chic, mai specială, situată la doar 1,3 km de templu. Haideți să vedem de ce este specială. $60 intrarea de persoană, cam scumpuț, și totuși atmosfera de aici este foarte faină, pentru că îți creează impresia aia de junglă, cu ceață, cu aburi, cascade, plante de-astea tropicale. Singura chestie e că e multă lume totuși și sunt foarte mulți turiști.
Să vedem dacă mergem să și bem ceva acum. Vedem un pic și ce prețuri au. 45 de lei, 2 cafele cu gheață și o prăjitură. Toată treaba asta pe lângă prețul biletului de intrare. Deci destul de scump, mai ales pentru Thailanda. Dar este ambianța, repet, care ridică prețul cumva. Gata cafeneaua, faină. În schimb, mie personal mi s-a făcut frig înăuntru. Bianca a zis că nu, dar mie mi-era frig, a trebuit să pun ceva pe mine. Nu era frig, nu știu ce l-a luat frigul, nu era, n-avea nicio treabă, toată lumea era în tricou. Era umezeală. Era umezeală, dar nu o umezeală rece ca la munte. Nu știu, mie mi-era frig oricum. Ideea e că omul ăsta care a făcut treaba asta aici, sunt convins că a băgat foarte mulți bani. Chiar vorbeam cu Bianca și... A creat o junglă artificială, de fapt. Da, asta exact, a făcut. A creat o junglă artificială cu tot ce înseamnă, nu știu, de la cascadă la toată vegetația din junglă, de restaurantele, parcă foarte bine ascunse așa, mi-a plăcut. Da, nu prea se vedeau, le găseai destul de greu, că spațiul așa în sine nu e foarte mare. Să zici că, bă, e imens. Nu sunt foarte mulți metri pătrați, dar... Ai puțin impresia că te și pierzi așa, că ești mereu înconjurat de plante, că, nu știu, și de aici de acolo mai apare câte un om. Cu canale, cu cascade, da, cu nebunie. Oricum mulți bani, ce să mai, foarte mulți bani băgați. Bun, mergem către următorul templu. Construcția templului a început în anul 1996 de către comunitatea locală pe un fost sanctuar budist și a fost finalizat abia în anul 2016. Denumirea templului Rong Suaten înseamnă, tradus în limba română, Casa Tigrului care dansează și se referă la o fostă legendă locală a tigrilor care săreau peste râul Coc, râu care curge în împrejurimile templului. Acesta are o lățime de 13 metri, o lungime de 48 de metri, pereții săi sunt de culoare albastră și sunt ornați cu elemente și accente aurii. Totodată, la intrarea în templu se găsesc 2 șerpi mitologici mari care poartă denumirea de Naga. Mă jur că dintre toate templele vizitate de noi în aceste 2-3 zile, ăsta este efectiv cel mai plin de oameni. Adică nici măcar la templul alb de ieri nu am văzut atâtea persoane. Și lucru care mi se pare și mai trist este că îi lasă să vină efectiv cu dubele, să intre înăuntru și este plin de dube. Nu pot să înțeleg de ce, Doamne iartă-mă, nu îi lasă să parcheze afară și de acolo să se miște 2-3 metri pe jos, pentru că, sincer, nu cred că ar fi asta o problemă. Dar uitați-vă acolo câtă lume poate să fie. E ușor prea turistic, din păcate, și prea îmbăxit. Templul în sine e foarte frumos, dar mult prea multă lume. Am o teorie de ce este atât de plin aici. Din Chiang Mai se organizează excursii de o zi către Chiang Rai și se vizitează aceste 3 temple. Și s-ar putea, că ora asta la care am ajuns noi acum, adică 2:20, să fie exact ora la care ajung toate dubele alea cu excursioniști. Pentru că faci vreo 4 ore din Chiang Mai în Chiang Rai. Dacă pleci pe la 1:08, 12, da, vizitezi 2, 3, 4 ore templele, după care pleci înapoi și pe la 6 se întorc. Deci s-ar putea de aia să fie atât de plin, pentru că și noi am ajuns fix la ora respectivă. Altfel, ca și templu, da, pot spune că într-adevăr este impresionant. Hai să vedem înăuntru cât de mișto poate să arate.
Gata pe ziua de azi cu templele și cu vizitatul. Ne ducem acum spre cazare. Avem de mers vreo oră, cam așa, pe jos. Sau să luăm un Uber, nu știu, vedem. Dar pe seară o să ieșim din nou la night market să mâncăm ceva. Ne vedem un pic mai târziu. Numai bine. Ora 6:30 și așa cum ziceam, mergem din nou către night market să mâncăm și să explorăm. Iar Bianca tocmai s-a întâlnit cu prietenul ei. Ne-am luat niște frigărui, cam 15-25 de bani costă și ca să vă faceți o idee, ne-am luat 2 de pui, asta și-a luat Bianca. Eu mi-am luat crocodil, meduză și caracatiță. În total 105 bani și acum așteptăm să ni le facă. Plus niște fried rice cu seafood, iar Bibi și-a luat noodles cu porc, cred că. În total 120 de bani. Și arată mâncarea: fried rice cu seafood, noodles cu porc și, bineînțeles, frigăruile pe care le-am cumpărat. Hai să le gustăm, să vedem dacă sunt și bune. La noodles nu mă aștept să fie nașpa, pentru că nu are ce să fie nașpa. La fried rice, pardon. Da. Trebuie un pic de sos. Iar frigăruile, să vedem ce gustăm. Asta este meduză. O să gust fără sos, fără nimic, ca să vedem cum e. E ca și cum mănânci cauciuc. Nu are niciun gust. E efectiv cauciuc. Dar nici cel mai mic gust. Caracatiță. Cred că mai trebuiau făcute. Da, și eu zic că mai trebuiau făcute. E destul de crud. Mă duc să zic să le mai fac. În dubla a doua, cu ele mult mai aurii și de data asta și calde. Acum o întrebăm pe doamna bucătar. Sunt făcute? Da. Da, acum sunt făcute. Bun. Hai să gustăm. Revenim. Meduză. Are exact același gust pe care l avea și înainte. Să nu uiți să elimini oasele. Da. Asta cred că e crocodilul. Da. Asta e bun. Asta e chiar foarte bun. Așa. Astea 20 de pui. Da, astea 20 de pui. Și aici avem caracatița. Asta e bună, e caracatiță normală. Dintre toate, sincer, meduza nu-mi place deloc, dar deloc. Bun, acum trebuie să le nenorocesc. Cu burțile pline, mai dăm o tură prin bazar și ne retragem ușor la cameră, pentru că mâine avem un alt avion care o să ne ducă în capitala Thailandei, în Bangkok. Până atunci, numai bine!